Bună seara, vă spun din nou la o nouă emisiune Teologia în Actualitate. În această vreme se vorbește foarte mult despre educație, despre educația în școli, provocările pe care noua situație legată de pandemie le-a adus învățământului din România, familiilor din România. Am ales în seara aceasta să vorbim despre educație dintr-o altă perspectivă, să vorbim în mod particular despre educația creștină și să ne uităm la acele aspecte care ar contribui la o educație creștină de succes. Invitat în studio, în dezbaterea noastră, este domnul Daniel Bărnuț, pastor și directorul Departamentului pentru Învățământ Preuniversitar din Uniunea Baptistă din România. Vă spun bună seara și mulțumim pentru că ați acceptat invitația la emisiune. Bună seara, eu vă mulțumesc frumos pentru invitație. Aș vrea să plecăm în discuția noastră nu de la învățământul din România, discuția despre învățământul din România, despre sistemul de educație, ci aș vrea să vă propun să plecăm de la o latură puțin mai personală. Cum ați ajuns să fiți implicat în educația creștină? Sunteți absolvent de instituție de învățământ în domeniul teologiei, sunteți implicat într-un program de doctorat pe teologie, toată educația a mers spre teologie, ce legătură este între educația creștină și teologie și cum s-au reflectat aceste lucruri în viața și în slujirea dumneavoastră? Pentru mine totul a început în vremea când eram la școală la București, la Institutul Teologic Baptist din București. Era imediat după Revoluție, anul 1990, și am întrezărit atunci posibilitățile, aș putea spune, imprevizibile, cât se poate de generoase, pentru biserică de a își declina identitatea într-un mod diferit după Revoluție. Și una dintre convingerile pe care eu le-am avut încă de la începutul slujirii a fost că biserica trebuie să fie creativă în sensul de a găsi modalități de a ieși în societate cu mesajul Evangheliei. Și m-am bucurat să văd această, aș putea spune, nișă a educației creștine. Se înființase atunci la București Liceul Logos, Liceul Baptist, și mi-am dat seama că acest domeniu al educației creștine poate să se constituie într-un factor cât se poate de optimizator pentru mărturia Evangheliei în societate. Și am spus, când voi termina școala, seminarul, sigur aș vrea să deschid o grădiniță, o școală. Nu mă gândeam atunci la dinamica pozitivă ulterioară. Deci, încă de prin 90. Și ați ajuns pastor la Reșița și acolo Dumnezeu v-a ajutat să vă împliniți această dorință. Ce ne puteți spune puțin despre Liceul Teologic Baptist din Reșița? Eu am ajuns în Reșița în 1993, la terminarea studiilor de la institut. Deja drumul era bătătorit de câțiva temerari în domeniul educației creștine baptiste. Am în minte pe fratele Dragomir Bojan de la Cluj, sora Piripop de la Cluj, Florin Negruțiu de la Oradea, Nelu Redici de la Arad, Liviu Căprar de la București, Ilie Dănuț de la Timișoara. Cumva ei începuseră imediat după 90, am ajuns în 93 și m-am consultat cu ei, cu cei de la Asociația Internațională a Școlilor Creștine. M-am familiarizat foarte bine cu cadrul legal și m-am dus la inspectorat și am spus, asta este legea, aș vrea să începem și noi un liceu similar aici la Reșița. Având în vedere o notă de fundamentare pe care o făcusem și care era, zic eu, la vremea aceea cât se poate de încurajatoare pentru obținere a unui aviz. Mi-aduc aminte, inspectorul general de atunci chiar mi-a spus dacă la Liceul Baptist primim și români. Și am spus, faptul că sunt baptist înseamnă că sunt mai puțin român. Bine, am trecut peste toate astea și ne-a ajutat Dumnezeu și în anul 1995 am,
am început liceul cu o clasă a noua, profil real atunci. Și după aceea, deja este istorie. Azi liceul din Reșița este undeva la peste 800 de elevi și sunt secții la Moldova Nouă, Bocșa, Oțelul Roșu, Caransebeș și sigur Reșița. Deci, într-un fel, ați devenit un centru pentru județul Caraș-Severin și Dumnezeu v-a binecuvântat. Dar și la nivel național sunteți implicat și pentru că sunteți implicat și aveți o perspectivă de ansamblu asupra ceea ce se întâmplă cu învățământul teologic baptist preuniversitar, ar vrea să ne oferiți câteva date. Cum stăm la capitolul acesta în România? Așa cum menționam puțin mai devreme, dinamica a fost una pozitivă. Deja existau licee, erau inițiative particulare la nivelul bisericilor locale și acum sunt în situația în care și mi-ați cerut așa o situație de ansamblu, am să încerc să menționez câteva repere. Există 26 de unități de învățământ, deci 26 de școli, dintre care 7 licee de stat, la Timișoara, Arad, Oradea, București, Cluj, Sibiu și Reșița. Liceul de la Cluj este structură la liceul Noica din Sibiu. 2 școli gimnaziale private, 3 școli primare private și numai puțin de 14 grădinițe. Deci cifrele acestea sunt în anul școlar precedent. Sigur, situația s-a schimbat în sens pozitiv. Și dacă e vorba de cifre, aș mai menționa, sunt 221 de formațiuni de studiu, 4948 de elevi, dintre care 67 grupe de preșcolar, 73 de clase primare, 37 de clase gimnaziu, 44 de clase de liceu, în total 4948 de elevi, care sunt în școlile baptiste peste tot în țară. Aș putea, nu cred că este timpul în seara aceasta, aș putea să vă identific școli, grădinițe în Moldova, în Ardeal, în Banat, în zona Regatului, Galați, peste tot în țară, ceea ce este cât se poate de încurajator. Predomină, se pare că prezența școlilor creștine în Ardeal și Banat, având în vedere și ponderea creștinilor baptiști acolo și mai puține în Muntenia, Dobrogea și Moldova. Ați putea să ne spuneți ce înseamnă de fapt o școală creștină baptistă? Cu ce se diferențiază ea de o școală care nu are o apartenență confesională? Deci noi trebuie să urmăm, mă refer acum în mod deosebit la nivelul liceal și nu numai, în momentul în care solicit să fie acreditat prin ARACIR, trebuie să urmezi curriculum la nivel național, trebuie să păstrăm și să urmăm ca orice altă școală, curriculum național, dar avem posibilitatea de a preda cursuri care țin de noi, de etosul creștin, în cazul nostru etosul creștin baptist. Și dacă ar fi să mă refer la nivelul liceului, este introducere în Noul Testament, Vechiul Testament, etică creștină, ore de capelă, istoria bisericii, doctrine biblice în clasa a 12-a, anumite materii, la un moment dat chiar se dădea și bacaloreat câțiva ani în urmă. Unul dintre examenele de la bacaloreat erau din disciplinele de specialitate și în esență încercăm să integrăm adevărurile Scripturii în ceea ce înseamnă educația creștină a copiilor. Și desigur implementăm o disciplină deosebită, de aceea școlile și aici am în vedere liceele și nu numai,
Școlile care țin de noi tot timpul au avut o dinamică pozitivă, spre deosebire, mai ales în perioada aceasta, în pofida descreșterii populației școlare, în școlile baptiste n-am avut niciodată problemă cu ocuparea locurilor. Din potrivă, sunt grădinițe și chiar licee în țară în care este concurență pentru ocuparea unor locuri. De ce? Pentru că este un alt etos, un alt mediu, se încurajează performanța, disciplina, începând cu cadrele didactice și, desigur, la nivelul elevilor. Deci, din perspectiva eficienței și a impactului pe care școala îl are în societate, cât și a numărului de elevi care vin spre o astfel de școală, este un succes. Și tocmai spre acest succes aș vrea să ne îndreptăm discuția noastră. La nivelul liceelor baptiste este cunoscut un procent ridicat de promovabilitate 100% sau poate uneori un procent foarte mare. Care e situația cu promovabilitatea în liceele baptiste din România? Și după aceea o să vorbim puțin și care este secretul. Ceea ce ați menționat este cât se poate de adevărat. Cu ajutorul lui Dumnezeu, promovabilitatea la bacalaureat în fiecare an la cele mai multe dintre licee a fost peste 90, chiar 100%, indiferent de numărul copiilor, și tot timpul aceasta a atras atenția factorilor locali și nu numai. Au fost inclusiv discuții cu reprezentanții Ministerului Educației, în care, în mod public, sau când am avut controle de la Araciv sau prin minister sau prin inspectorat, tot timpul ei evocau rezultatele acestea deosebite ale liceelor baptiste. Sau, eu știu, să-mi fie iertată lipsa de modestie, dar aceasta este realitatea: copiii care termină în grădinițe și merg în alte școli, în localitățile unde noi nu avem ciclu primar, imediat se identifică o anumită calitate a pregătirii copiilor, chiar de la vârsta preșcolară, cu atât mai mult atunci când copiii parcurg toate ciclurile într-un mediu creștin. Rezultatele, fără îndoială, sunt cât se poate de încurajatoare. Deci rezultatele acestea nu le poate contesta nimeni, sunt palpabile. Sunt cifre, rezultate obiective, da. Și cu alte cuvinte, prin aceste rezultate este demolată cumva ideea că un învățământ confesional ar fi un învățământ care ar pune accentul doar pe religie și că celelalte aspecte ale științelor, ale cercetării, ale cunoașterii, ar fi neglijate. Și prin ceea ce a spus, ați arătat că, de fapt, bacalaureatul se dă la limba română, dacă știu bine, la liceele baptiste, matematică și... Depinde de profil, dar în mare română, matematică, istorie, geografie și mai sunt și alte opțiuni pentru partea opțională, dar în mare cam acestea sunt. Și aș mai menționa în contextul acesta, având în vedere anumite mituri cu privire la liceele baptiste, se pleca de la ideea că se pregătește personal pentru ceea ce se numește personal cultic. Absolvenții din liceele baptiste optează pentru un spectru cât se poate de larg de profesii la nivel universitar. Sunt familiarizat cu situația de la Reșița. Optează pentru facultăți care au de-a face cu IT-ul, cu științele economice, medicină, drept, la universități, devenind viitori profesori și, desigur, sunt dintre ei care optează și pentru teologie. Dar spectrul este cât se poate de larg pentru cei care sunt absolvenții noștri și mulți părinți
mulți părinți își înscriu copiii la noi plecând de la ideea că se face școală, este disciplină și ei la sfârșit pot să opteze pentru orice formă de învățământ la nivel universitar. Da, foarte bune precizări și informații, încurajator veștile care le-ați adus. Care ar fi secretul? De ce totuși o școală baptistă sau confesională experimentează o creștere în calitate și o aplicare a principiilor calității într-o măsură foarte mare? Care ar fi câteva din aceste secrete? Ce vă face să fiți deosebiți? Aș menționa câteva, nu neapărat într-o ordine logică, le-aș menționa aleatoriu, dar aș începe fără îndoială cu binecuvântarea lui Dumnezeu. Este o lucrare întâi de toate a lui Dumnezeu. Apoi este rugăciunea oamenilor care sunt implicați. Orele se încep cu rugăciune, de exemplu în sala profesorală, la ora 8 fără 10, 8 fără câteva minute, este un timp de rugăciune la care participă toți profesorii și apoi se merge în sala de clasă. Deci încurajăm foarte mult rugăciunea. Apoi n-aș putea să nu menționez munca asiduă. Deci profesorii, elevii sunt încurajați să muncească. Prin legislație, noi avem posibilitatea de a neselecta profesorii. Deci orice profesor care predă, el trebuie să aibă avizul cultului. Și atunci noi ne orientăm, ne uităm în jur, în biserici, în societate, profesorii care obțin performanță și ne îndreptăm spre ei. Pentru a preda în școală, ei trebuie să aibă avizul și atunci noi avem posibilitatea aceasta, dincolo de concursurile la care ei trebuie să participe prin inspectorat, ne orientăm spre oameni care sunt foarte buni din punct de vedere profesional și din punct de vedere al valorilor. Dar este această muncă de care vă spuneam. Revenind la bacalaureat, profesorii noștri sunt obligați și chiar avem, să zic, condică de prezență, să facă meditații cu elevii care sunt pentru bacalaureat. Și ei asta știu din start, și profesorul de română, și de istorie, și de geografie. Apoi este suportul bisericilor locale. Am încurajat peste tot în țară și m-aș bucura și în contextul acesta glasul să fie auzit. Legăm fiecare liceu, școală de o biserică locală. Este foarte important copiii, profesorii să fie implicați în etosul bisericii locale. Și nu în ultimul rând, este o bună colaborare cu familiile și desigur cu autoritățile locale și cele pe linie de educație, respectiv Casa Corpului Didactic, Inspectoratul Școlar și sigur primăriile și toate instituțiile adiacente. Ați menționat pentru întâi de toate ideea de rugăciune și a spus că rugăciunea o practică profesorii. Ce ați putea să ne spuneți despre aplicarea acestei discipline spirituale care reflectă dependența profesorului, dar și a elevului de Dumnezeu, cum se practică ea nu doar la nivelul profesorilor, ci și la nivelul elevilor? Deci încurajăm încă de la vârsta preșcolară. Copiii sunt învățați să mulțumească lui Dumnezeu înainte de a mânca. Avem grădinițe, unele dintre ele cu program prelungit. Mai în toate grădinițele copiii au la un moment dat masa împreună și ei știu. Și sunt copii care vin și din medii în care chiar nu se practică rugăciunea în familie. Și copiii sunt învățați, nu îndoctrinați în sensul, eu știu, peiorativ, care se folosește de atâtea ori în societate, dar copiii sunt învățați încă de la vârsta preșcolară să se roage. Și este extraordinar să auzim mărturile părinților care spun: noi nu ne rugăm înainte la masă, dar a venit copilul și a zis: păi, da, noi nu ne rugăm la masă cum facem la grădii.
Și în felul acesta încurajăm chiar de la vârsta atât de fragedă rugăciunea, ca să nu mai spunem de ciclurile mai mari, respectiv primar, gimnaziu și liceu. La fiecare oră începutul este cu rugăciune sau? Nu, eu vorbesc acum în contextul de la Reșița, dar bănuiesc cu mici variații, probabil este la fel și la celelalte școli. Avem acest timp de rugăciune înainte cu profesorii, înainte de intrarea la cursuri. Se începe la ora 8 în sala de clasă cu o rugăciune. Unii rostesc Tatăl nostru sau elevul de serviciu sau cineva din clasă rostește rugăciune și la fel se termină cursurile la ora 14 cu rugăciune. Copiii nu pleacă din școală fără a se ruga. Și am mulțumit lui Dumnezeu pentru ziua respectivă. Experiența mea de la Constanța mi-a arătat că această rugăciune este un instrument foarte important pentru a transfera convingerile, valorile înspre inima copilului, dar și spre familie. Și am avut în contextul acela copii de religie musulmană și unul dintre copii care practica rugăciunea la masă înainte de a mânca la grădiniță a cerut ca acest lucru să-l facă și acasă. Și părinții au dat voie, doar că rugăciunea lui era pentru spre Iisus, Iisus Mântuitorul. Acest lucru nu s-a sfârșit foarte bine din punctul de vedere al nostru ca și școală, și anume că părinții au decis retragerea lui din școală pentru că atașamentul acestui copil față de Mântuitorul Iisus a fost atât de mare încât au spus noi nu putem să acceptăm lucrul acesta. Deci rugăciunea are un impact deosebit. Ar vrea să vorbesc puțin. Am să vă dau un exemplu, dacă îmi permiteți. La un moment dat am întâlnit pe o absolventă de la noi, de la liceu, intrase la Facultatea de Medicină din Timișoara și fiind membră a bisericii unde slujesc, biserica numărul 1 din Reșița, venind acasă am întrebat cum ai început școala, cum este la Timișoara, cum este la Facultatea de Medicină și îmi spunea, la primele cursuri nu-mi găseam locul, simțeam că îmi lipsește ceva, nu știam ce. Ce venea profesorul, preda și zice, simțeam că lipsește ceva de acolo, până am realizat că eu an de zile începeam cursurile cu rugăciune la liceu și asta nu se făcea la facultate și considera că era deja un automatism pentru ea de a se ruga la începutul cursurilor. Ați menționat un al doilea lucru privitor la ca parte acestui angrenaj de succes pentru educația creștină și anume munca profesorului, dedicarea lui. Cum se arată, dacă am putea să detaliem puțin aspectul acesta de muncă a profesorului, cum se reflectă el în școală? Și ați menționat aici legat de faptul că ei trebuie să facă mai mult decât în mod obișnuit fac, și anume acele meditații, dar presupun că este în meditații care intră în sarcina lor, nu sunt meditații sigur extrașcolare. Dacă puteți să ne spuneți puțin despre această dedicare și munca profesorilor. Eu obișnuiesc să le zic profesorilor. Eu însumi, încă din 1995, mi-am păstrat câteva ore în liceu, tocmai pentru a ține legătura cu școala și m-a ajutat și pe mine enorm. Și obișnuiesc să le spun profesorilor că atunci când pășesc în școală, pășesc într-un spațiu sacru și că nu trebuie să perceapă că vin la locul de muncă. Școala nu este un loc de muncă în sensul că trebuie să privească dincolo de responsabilitățile acestea cu responsabilitate. Și în felul acesta ei știu, de exemplu, sunt criterii de performanță pe care le impunem. Ei trebuie să participe la concursuri școlare, ei trebuie să identifice elevii cei mai buni și să-i promoveze pentru olimpiadele școlare. Sunt activități în societate, tot felul de concursuri și ei trebuie să pregătească copiii pentru asta. Și asta de cele mai multe ori o fac în afara cursurilor. De exemplu, în fiecare liceu baptist există un cor, avem și festivalul acela Solideu Gloria. Multe din orele acestea
dau exemplul cât se poate de elocvent, multe din orele acestea de pregătire corală au loc în afara cursurilor, pentru că trebuie să ia elevi din toate clasele. Și știu, în momentul în care li se dă aviz din partea cultului, ei știu că trebuie să muncească și trebuie să se vadă progres în educația lor. Ca să nu mai vorbim, chiar ținem foarte mult profesorii să participe la acele cercuri metodice, să țină legătura cu casa corpului didactic în vederea perfecționării și tot timpul încurajăm performanța la profesor. Nu putem. Unul dintre marii cărturari, Constantin Noica, spunea că adevărata școală este în școala în care și profesorul dă examene. Adică el trebuie să se pregătească în mod continuu. Ce faceți pentru a sprijini profesorii în procesul acesta de formare continuă? Știu că aveți niște proiecte în cadrul Departamentului pentru Învățământ Preuniversitar. Da, deci dincolo de pregătirea lor, spuneam, prin Casa Corpului Didactic și Inspectoratul Școlar Județean, la nivelul cultului baptist, prin Departamentul de Educație, câțiva ani în urmă, am inițiat conferințe de pregătire a profesorilor de religie și nu numai, și avem o foarte bună colaborare cu Institutul Teologic Baptist din București, Facultatea de Teologie Baptistă. Am colaborat foarte bine cu ei. În fiecare an ținem o conferință și alternativ în celălalt an ținem cu Universitatea Emanuel. La institut am fost foarte mult sprijiniți de către profesorul Dan Mariș, rectorul institutului, profesorul Bunaciu, decanul facultății, și la Universitatea Emanuel de către rectorul universității, fratele Paul Negruț, și toate celelalte cadre didactice universitare. Și avem o colaborare bună cu cele două instituții de nivel universitar din cultul baptist și alternativ în fiecare an facem aceste cursuri. Apoi sunt cursurile organizate de către Asociația Internațională a Școlilor Creștine. Toate școlile baptiste sunt membre în Asociația Internațională a Școlilor Creștine și sunt aceste cursuri organizate și de către ei și încurajăm profesorii să participe. Am observat că a spus un accent deosebit pe atitudine, pe caracterul profesorului, dar de asemenea și pe pregătirea lui profesională, serioasă în domeniul în care predă. De aceea le dorim tuturor profesorilor creștini și tuturor profesorilor din România mult succes în acest an școlar. Va fi o bătălie din nou, o bătălie de câteva luni în care toate aceste schimbări aduc provocări și pentru profesori. În contextul acesta, dacă îmi permiteți, mi-am adus aminte de ceva, cred, relevant pentru discuția noastră, apropo de performanță. Eu sunt fascinat, pot spune, de istoria baptiștilor și realmente, vă spun, am rămas entuziasmat. Deci, în 14-16 februarie 1920 a avut loc primul congres la Buteni și acolo au fost câteva referate. Vasile Berbecar vorbește despre școala duminicală, Constantin Adorian despre societatea tinerimei, Mihai Vicaș de literatura noastră. Deci acești pionieri, deci vorbim de anul 1920, erau oameni vizionari, puneau accent pe educație. La acest congres, cea mai amplă discuție a fost cea referitor la publicarea de cărți și literatură creștină și impactul a fost așa de mult încât realmente s-a făcut pe loc o colectă, s-a adunat o sumă considerabilă și s-a cumpărat o tiparniță și s-a făcut o tipografie la Brașov, din nou strategic în centrul țării, pentru a promova pregătirea academică, pregătirea educațională. Și încă o dată vorbim de anul 1920.
Păstorii care se pregăteau pentru slujire aveau și cursuri de matematică, logică, pedagogie, istorie, geografie, limba franceză, limba engleză. Deci, dintotdeauna, și da, pot să fiu suspectat că fac un fel de apologie pro domo, dar dintotdeauna baptiștii au fost promotorii excelenței în educație. Și asta vedem și la străbunii noștri. Mulțumim mult pentru precizările acestea istorice. Cred că sunt extrem de importante, se leagă cumva de etosul nostru al baptiștilor în România și mulțumim lui Dumnezeu pentru că astăzi visul acelor patriarhi ai noștri, să le spunem așa, da, s-a împlinit, chiar dacă comunismul a pus o presiune pe biserici, visul acesta s-a împlinit și vă felicităm pe dumneavoastră, celor care sunteți parte din acest vis și duceți visul acesta la împlinire. Aș vrea să vorbim mai departe și a spus că pe lângă rugăciune și faptul că trebuie să muncească din greu profesorii și profesorii sunt un element al succesului, o parte din acest angrenaj pentru succes. Ați mai vorbit puțin și despre parteneriate, colaborare cu instituții și aș vrea dacă vreți să dezvoltați și ideea aceasta, dacă am înțeles bine și acest punct era trecut pe ordinea dumneavoastră, nu înainte că să vorbim și despre biserica locală. Deci biserica locală și parteneriatele cu instituții. Începem cu biserica locală. Ați menționat foarte frumos să fie legată de biserica locală. Cum ar trebui să fie această relație școală-biserică? Întâi de toate, prin rugăciune. Este nevoie de foarte multă rugăciune și de asemenea să susțină proiectele educaționale ale liceului. Fiecare dintre liceele menționate anterior au legătură cu bisericile locale, cu păstorii locali care vin la orele de capelă și tot timpul am încurajat această legătură. Există acel, să zic, trepied biserică, familie și școală și fizica ne învață că orice sistem echilibrat trebuie să aibă trei puncte de sprijin. Ori în domeniul educației creștine este nevoie de familie, biserică și sigur școală. Și liceele, mă gândesc acum și la liceele baptiste, și grădinițele și școlile, fără nicio excepție, din ceea ce știu eu, fără nicio excepție, au fost inițiative ale bisericilor locale. Și am să vă dau un exemplu care mi este familiar aici la Reșița. Noi avem elevi din tot județul, inclusiv avem elevi care vin din zona Olteniei și este extraordinar. Biserica a înțeles această viziune, s-a implicat, copiii mănâncă la biserică seara când vin la închinare joia, se pregătește mâncare, mai puțin acum în pandemie le facem pachete. Iar duminica, ani de zile, cei care rămâneau la internat, duminica mergeau în familii din biserică pentru masa de prânz și este extraordinar, trec anii, ei termină liceul, termină facultatea, chiar zilele acestea o familie din biserică îmi spunea că merg la o nuntă, la nunta unui elev care a fost ani de zile la ei în casă la masă și legăturile acestea sunt cât se poate de trainice. Și revin, poate obsedant, dar e nevoie de legătura cu biserica locală pentru a asigura, într-adevăr, ceea ce numeați dumneavoastră succesul educației creștine. Și ultimul lucru pe care l-ați menționat este parteneriatul cu instituțiile de învățământ, cu autoritățile locale. Priviți acest parteneriat, cum merge această relație școală, confesională, primării sau instituțiile de învățământ? La început n-a fost ușor. Vă spuneam, evocam discuția ce a avut în 1993-94, când se spunea dacă primim și români la Liceul Baptist, pentru că nu se înțelegea, dar
progresiv, prin rezultate, prin performanțele obținute, prin seriozitate, prin responsabilitate, depășind statutul cumva de enclavă, cum ne considerau ei, am dezvoltat o relație foarte bună cu autoritățile locale și nu numai, inclusiv la nivelul Ministerului Educației. Consider că sunt un partener pentru noi, am discutat cu ei, ne-a ajutat Dumnezeu să facem manuale de religie, cultul baptist de la clasa pregătitoare până la clasa a șaptea și am colaborat foarte bine cu ministerul, cu editura didactică și pedagogică, cu inspectoratele școlare, cu Centrul Național de Elaborare și Evaluare. Instituțiile statului, tot timpul, în momentul în care le-am explicat, de exemplu, am discutat curriculum școlar sau planurile cadru, sunt oameni deosebit și în minister cu care comunicăm și care ne consultă în anumite decizii. Sunt situații în care nu suntem de acord și atunci dialogăm și încercăm să ne declinăm identitatea, inclusiv etosul baptist, referitor chiar la planurile cadru. Dar am găsit mai tot timpul deschiderea aceasta. Au fost și situații, și aici era rolul factorilor decizionali din partea cultului, în care exista o anumită obtuzitate la nivel local, deci la nivel local, în anumite zone. Dar, cu ajutorul lui Dumnezeu, am încurajat tot timpul o colaborare bună cu ei și am reușit. Și mergem așa înainte. Aș vrea să vă întreb puțin și legat de perspectiva educației creștine în România, în concepția dumneavoastră, în modul în care vedeți, și care ar fi și provocările. Am vorbit puțin despre ce a condus la succesul acesta, ce perspectivă avem și care sunt provocările viitorului. Nu sunt deloc ușoare. Deci nu excepționalizăm, nu idealizăm, este un drum uneori sinuos pe care mergem, dar având în vedere ceea ce se întâmplă în Europa și nu numai, presiunile nu sunt deloc ușoare. Dar și nu este o lozincă, credem cu ajutorul lui Dumnezeu și perseverență și seriozitate, vom reuși să parcurgem și perioada asta. Este bine știut, nu doar educația creștină, dar în general, tipurile acestea de educație, cumva poate considerate de unii nonconformiste, sunt asaltate. Da, există libertate, dar în același timp sunt anumite presiuni la nivel local și uneori chiar la nivel legislativ, de restricționare. Unii care nu au relație cu Dumnezeu, unii care vor să promoveze, caz concret, ideologia de gen, unii care promovează sexualizarea copiilor chiar de la vârsta fragedă a grădiniței, sigur că sunt deranjați. Chiar erau presiuni atunci când am discutat planurile cadru, curriculum, programele școlare, tot felul de ONG-uri foarte locale, foarte vocale, de factură, nu ezit să spun, care este ruptă de valorile creștine, care încercau prin diferite modalități să diminueze impactul educației creștine. Deci nu a fost și nu este deloc ușor. Provocarea pentru noi este să gândim programe de factură creștină, să gândim un curriculum fundamentat în valorile creștine și, apropo, chiar de tema care se discută foarte mult perioada aceasta cu educația sexuală, cred provocarea pentru noi, dincolo de a spune că nu suntem de acord cu o abordare din aceasta neomarxistă, cum este numită, de factură europeană, provocarea pentru noi nu este doar să ne exprimăm dezacordul, ci să punem mâna pe cărți și să facem programe, să gândim un curriculum care să fie aprobat de minister. Degeaba vorbim dacă nu ne apucăm și lucrăm la aceste programe care să fie aprobate și să ne protejăm în felul acesta copiii și școlile și familiile.
Nu ajungeți doar să smulgem buruiana, că pentru că buruiana va crește la loc, trebuie să cultivăm pământul. Sigur, sigur. Da, este un sfat foarte bun și cu siguranță cei care nu sunt în interiorul școlilor, probabil că părinții remarcă în celelalte școli presiunea aceasta, dar sunt probabil părinți și bunici care nu realizează câtă presiune există pe o școală ca să-și mențină valorile și să lupte pentru acele valori și vă felicit pentru că faceți lucrul acesta. Aș vrea puțin să... Am să dau un exemplu. Deci la un moment dat ne-am trezit și știu că și celelalte școli. A venit un ONG care avea aprobare de la inspectorat să țină tot felul de cursuri din acestea în care să promoveze libertatea în domeniul acesta al sexualității și am avut libertatea să spune, bun, aveți aprobare de acolo, dar aprobarea părinților o aveți? Ați cerut asentimentul părinților? În cazul acesta, dacă nu l-aveți, nu aveți cum să țineți genul acesta de educație în școlile publice. Și aici este bătălia noastră, la care nu trebuie să renunțăm. Îmi cer scuze că v-am întrerupt, dar era un exemplu elocvent la ce spuneam. Nu este nicio problemă, e foarte important să pășim în realitate. Aș vrea puțin să vă știu că tema emisiunii noastre a vizat mai mult școala, dar aș vrea să mergem puțin și spre familie. Educația în familie, care sunt acele aspecte care ar face ca aceasta să fie de succes în cadrul familiei și dacă puteți să dați câteva sfaturi părinților. Sfaturi mai greu. Mă gândeam că terminăm pozitiv discuția. Da, eu vorbeam puțin mai devreme de această triadă, familie, biserică și școală. Cred că părinții nu au voie și cer să-mi cântăresc bine cuvintele, dar asta spun și în biserică, noi nu avem voie ca părinți să abdicăm de la această responsabilitate a educației. Nu este responsabilitatea școlii, chiar creștină fiind, nu este primară, nu este responsabilitatea bisericii în domeniul educației, responsabilitatea primară, asta spune Scriptura, responsabilitatea primară în educația copiilor este a părinților. Nici măcar a bunicilor. Chiar o școală creștină, școala creștină ajută, dar responsabilitatea primară, fundamentală în educație, este a părinților. Ori noi nu avem voie să abdicăm de la această responsabilitate. Mulțumim mult pentru că ne-ați adus aminte de aspectul acesta foarte important și aș vrea să mai avem doar câteva minute și trebuie să ne apropiem de încheiere. Ce v-ați dori ca să se întâmple în școlile baptiste din România, care sunt asociate confesional cu cultul baptist, ce v-ați dori să se întâmple în următorii ani în aceste școli? Să se continue bun ce s-a făcut până acum. Să se încurajeze performanța. De multe ori, în dreptul nostru, se folosea cuvântul mediocritate. Spuneam puțin mai devreme din istoria noastră, ține și de etosul nostru de credincioși baptiști de a încuraja performanța pe fondul caracterului integru. Ce mi-aș dori pentru școli? Mi-aș dori să continue ceea ce a fost bun, mi-aș dori să se obțină performanță, să se pregătească copii tineri pentru provocările imense din societate. Școlile baptiste nu sunt un fel de seră în care noi îi ținem izolați pe copii și creștem acolo rupți, ca într-un fel de enclavă, de ghetou. Ei trebuie să aibă legătură cu realitatea de cele mai multe ori dură, dar este bine să încurajăm relația cu Dumnezeu și performanța, să devină oameni destoinici pentru lucrarea lui Dumnezeu. Și când zic lucrarea lui Dumnezeu, mă gândesc la orice domeniu prin care ei își câștigă existența. Să fie locuri sigure. Mulți își înscriu copiii în școlile
baptiste, pentru că spun, voi încă mai impuneți și țineți la o anumită disciplină. Și această disciplină se vede și la profesori și, desigur, la elevi. De-a lungul anilor, să știți, au fost profesori la care am renunțat, când am văzut că nu se așează și nu încurajează un anumit sistem de valori, începând cu anul școlar viitor, s-a renunțat la acești profesori care nu înțeleg viziunea școlilor creștine. Aș vrea școlile creștine să fie locuri în care copiii să fie învățați să se roage, să iubească cuvântul lui Dumnezeu, să cânte cântările Domnului și, de cealaltă parte, cum spuneam, să fie cei mai buni în domeniile de activitate, indiferent care sunt acestea. Și aici este aportul imens pe care o școală creștină poate să-l aducă în societate. Da, mulțumesc mult pentru această discuție. Scriptura este plină de texte care ne vorbesc despre rolul părinților în educație, despre rolul pe care îl are și l-a avut instituțiile religioase în sprijinirea educației din familie și de aceea suntem încurajați să continuăm pe acest drum și vă mulțumim pentru efortul pe care îl faceți pentru a sprijini educația creștină din România. În contextul acestui an școlar vreau să vă întreb ce se va întâmpla până la urma urmei. Știu că poate unii părinți urmărindu-ne caută răspunsuri, suntem într-o întreagă zbatere, educația pusă într-un context diferit. Care este perspectiva dumneavoastră cu privire la acest an școlar? Eu sper, sunt optimist, cred că Dumnezeu ne va ajuta să traversăm și această perioadă grea. Întotdeauna am pledat și voi pleda în continuare pentru învățământul în sala de clasă. Învățământul online este, să zic, din răul mare care poate să fie, se mai diminuează. Ideal este copiii să vină în școală, să se pregătească. Interacțiunea dintre profesor și elev nu poate fi înlocuită cu nimic. Se mai estompează din aspectele negative prin învățământul online, dar trebuie evitat cât mai mult. Aceasta trebuie să ne determine să creăm în școli un spațiu cât se poate de sigur din punct de vedere al igienii și al respectării condițiilor pentru sănătatea copiilor noștri, dar am spus și o spun și în contextul acesta discuției cu dumneavoastră, învățământul online nu este ceva de perspectivă. Vedem și în modul în care marele învățător, Domnul Iisus Hristos, i-a învățat pe ucenici, i-a luat deoparte să-i aibă cu sine marile lecții, marile discursuri, rostiri ale Mântuitorului au avut loc în discuții particulare în interiorul familiei, ceea ce am vrea să se întâmple și în școlile creștine. Și nu numai. Prezența este extrem de importantă și persoana nu poate fi înlocuită cu nimic, indiferent ce vremuri vor veni. Dumnezeu ne-a creat ca și persoane și personalitatea noastră trebuie să fie implicată atât în relații cu Dumnezeu cât și în relații cu semenii. Vă mulțumim foarte mult pentru aceste informații și sfaturi extrem de prețioase pentru cei care ne ascultă, pentru profesorii care și anul acesta au pornit motoarele și sunt deja angrenați în munca lor pentru a face din fiecare elev un ucenic al lui Iisus Hristos, pentru că scopul nostru cel mai înalt este ca acești copii să devină ucenici ai lui Iisus Hristos și Dumnezeu să poată fi slăvit în viața lor.
De aceea suntem bucuroși că sunt astăzi oameni care trudesc, profesori care trudesc, le dorim și elevilor să aibă un an frumos, o inimă deschisă, o inimă deschisă pentru învățare, învățătură și această minte și inimă deschisă să-i ajute să transforme viața lor într-un depozit al informațiilor pe care le vor primi de la profesori și la părinții lor, ca la rândul lor să le poată transfera și altora. Vă dorim dumneavoastră, profesorilor, elevilor, părinților, un an școlar binecuvântat de Domnul și tuturor celor care ne-ați urmărit să nu uităm că Dumnezeu ne-a chemat să facem ucenici și prin educație și educația ar trebui să o aliniem acestui scop. Fie ca Dumnezeu să ne folosească pe toți în diferite roluri care le avem în educarea celor din jurul nostru, fie ca bunici, părinți sau profesori, să fim de folos celorlalți. Dumnezeu să vă binecuvinteze!